În grădină, copiii vor descoperi mai multe alei cu diferite suprafețe, pietriș, nisip, piatră de râu sau scoarță de copac, pe care copiii sunt îndemnați să meargă desculți pentru a simți diversele texturi. Terapeuții spun că această experiență este asemenea unei teleportări în natură și face bine copiilor cu nevoi speciale. Locația aceasta este dedicată consilierii pentru copii. Focul înseamnă să lăsăm fiecare emoție, fiecare frică pe care copilul o are și încercăm cumva să-i creăm un mediu. Grădina senzorială, cumva, noi am încercat să vină și pentru această perioadă pandemică, să-i readucem pe copii în cadrul școlilor și ați văzut că sunt mai multe locații pentru fiecare activitate. Avem copii atât cu autism, deficiență sever mental, dar și copii pe parte de cu deficiență neuromotorie, psihomotrică. De exemplu, bucata aceasta, copilul își imaginează că merge pe un pod, încercăm să readucem echilibrul. Atât pe partea de terapie psihopedagogică, încercăm și kinetoterapie pe partea aceasta. Este partea care putem să o folosim atât pentru pipăit, deci pe partea tactilă, atât cu piciorul, cât și cu mâna. Colțul acesta a făcut ca un joc interactiv. Dacă vă uitați, partea trasată cu galben este cea mai ușoară pentru copii, traseul, pe când cea cu roșu este destul de dificilă. Noi la Consiliul Județean susținem din tot sufletul astfel de proiecte. Credeți-mă că sunt și eu un pic copleșit de emoție pentru că văd că există în România oameni care cu suflet mare, care întreprind astfel de și implementează astfel de proiecte pentru copiii din România. Suntem fericiți că este un proiect unic la nivelul județului Constanța și nu numai, este un proiect unic la nivelul întregii țări. Ne-am dorit să avem astfel de activități și astfel de proiecte oriunde în țară. Suntem fericiți că am dus la îndeplinirea acestui proiect. Grădina îi va ajuta în special pe copiii diagnosticați cu tulburări din spectrul autist, dar și persoanele cu dizabilități senzoriale severe sau probleme neurologice. Ideea a fost a doamnei inspector pentru învățământ special acum, Veronica Neguțu, care a fost colega noastră și are această campanie Music for Autism încă din anul 2012. Noi, ca școală, am fost beneficiarii și primului proiect al acestei campanii, sala senzorială, adică tot pentru dezvoltarea simțurilor și dezvoltarea emoțiilor alterate ale elevilor cu nevoi speciale. Amenajarea grădinii senzoriale a fost posibilă datorită campaniei Music for Autism, ai cărei ambasadori sunt membrii trupei Cargo. Numai puțin de 70 de concerte au susținut aceștia, iar banii strânși au donat în scopuri caritabile. De altfel, grădina senzorială de la Constanța va purta numele fondatorului trupei Adi Bărar, care a plecat dintre noi în luna martie după ce a pierdut lupta cu COVID-19. E foarte frumos și ne simțim onorați pentru că am fost invitați. Iar când am auzit că acest parc va purta numele colegului nostru, Adi Bărar, cu atât mai mult ne-am urcat în mașină și am venit la Constanța. Da, pe această cale aș vrea să îi mulțumesc pentru că s-au gândit la chestia asta. În grădina senzorială, pe lângă aleea terapeutică, se mai regăsesc și alte spații de recreere pentru copiii cu dizabilități, inclusiv o zonă de consiliere.